Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi voi încerca să fac din nou o prăjitură imposibilă. O să vedeți cât de ușor se face, cât de bună este și sper să faceți și voi. Dragii mei, încă o dată vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, celor care mi-arătați suportul vostru prin like-urile voastre, prin comentarii, prin faptul că v-ați abonat. Îi rog pe cei care nu s-au abonat și care sunt destul de mulți, după cum îmi arată statistica YouTube-ului, să se aboneze. Este gratis, nu costă absolut nimic. Dragii mei, haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face această prăjitură imposibilă. Haideți cu mine! Acestea sunt o parte din ingredientele care îmi trebuie pentru prăjitura de astăzi. Dar înainte de a vă prezenta ingredientele, va trebui să fac un pic de zahăr caramelizat. Și aici am 80 de grame de zahăr cu 3 linguri de apă. Va trebui să pun zahărul cu apa împreună să se caramelizeze. Când ajunge la culoarea maronie, va trebui să-l pun în această tavă. Eu am ales o tavă de cozonac pe care o voi unge cu unt în prealabil. După care, când zahărul va fi caramelizat, îl voi pune în această tavă. Așa că o să pun prima dată zahărul la caramelizat. După cum vedeți, am tapetat tava cu unt, iar când va fi zahărul caramelizat, îl voi pune în tavă. Gata, dragii mei, am făcut zahărul, s-a caramelizat, iar acum o să-l pun în tavă. Așa arată. L-am pus în tavă să fie acoperit tot fundul tăvii. Iar acum îl voi da deoparte și mă voi ocupa de compoziția prăjiturii. Acestea sunt ingredientele pentru primul blat al acestei prăjituri, și anume 80 de grame de ciocolată și 70 de grame de unt. Acestea le voi pune la încălzit să se topească amândouă împreună, să fie totul amestecat. S-a topit ciocolata cu untul, deci avem 70 de grame de unt cu 80 de grame de ciocolată. Aici am 30 de grame de cacao, un pic de esență de rom, 3 ouă, un pic de sare, 80 de grame de făină și 100 de grame de zahăr. Voi mixa prima dată ouăle cu sarea și zahărul, după care voi adăuga toate celelalte ingrediente. Acesta va fi primul blat. Voi adăuga și ciocolata. Voi pune și esență de rom. Iar acum voi pune făina și cacao. După cum ați văzut, nu există praf de copt. Și acum ușor amestec toate ingredientele. Așa arată aluatul, un pic mai grosuț. Acum voi lua tava cu zahărul topit și voi pune primul aluat în tavă. Așa arată primul blat. O să-l dau deoparte și o să mă ocup de cel de-al doilea blat. Și o să pun 4 ouă, 100 de grame de zahăr și 300 de ml de lapte. O să pun și câteva picături, 2-3 picături de esență de portocale. O să sparg ouăle. O să pun și foarte puțină sare și zahărul pun în același timp. Și o să mixez totul foarte puțin până când se va topi un pic zahărul. Pun și cele 2 picături de esență de portocale.
Pun și laptele. Și acum voi pune această compoziție peste primul blat. Pun o paletă mai întâi, să nu pun direct pe blat pentru că s-ar face o gaură. Și așa că o să pun ușor pe paletă și o să curgă ușor în jos. Voi acoperi cu folie de aluminiu tava, pentru că va trebui să se coacă acoperită. Iar aici am o tavă cu apă caldă. Am pus până aproape de jumătate și voi băga această tavă aici. Iar acum o voi băga la cuptor la 180 de grade pentru o oră și 20 de minute. Ne vedem peste puțin timp. Am scos prăjitura din cuptor, nu vă uitați că e crăpată, se va lăsa în timp și se va uni, crăpătura nu va mai fi vizibilă. Așa că acum o să o las să ajungă la temperatura camerei, după care va trebui să o bag la frigider pentru minim 3-4 ore. Așa că o las să se răcească la temperatura camerei, iar noi ne vedem peste câteva momente cu prezentarea finală. Dragii mei, sper că vă aduceți aminte că am pus în această tavă zahărul topit, după care am adăugat blatul negru, iar la final am pus blatul alb, crema aceea albă. Prăjitura imposibilă a făcut posibil să se inverseze blatul negru deasupra, iar blatul alb a coborât de desubt. Așa că, acum deasupra nu mai avem alb, avem negru. Voi pune acest platou deasupra tăvii și va trebui să întorc, să răstorn prăjitura. Să vedem ce a ieșit. Așa arată deocamdată prăjitura mea imposibilă. Acum o să ornez și ne vedem în câteva minute. Și uitați-vă la rezultatul final. Așa arată prăjitura mea imposibilă. Uitați-vă cât de frumos arată. Foarte, foarte bună. Este prăjitura cunoscută și sub numele de ciocoflan sau prăjitura cu zahăr ars, care este ușor de făcut, cu puține ingrediente. Ați văzut și voi, nu trebuie foarte multe ingrediente. Într-adevăr, timpul de coacere este un pic cam mare. Prăjitura mea a stat în jur de o oră și 20 de minute în cuptor, dar rezultatul este fenomenal. Dragii mei, încă o rețetă care merită încercat. Asta a fost totul pe ziua de astăzi. Sper că v-a plăcut și această rețetă, sper că o veți încerca și voi și îmi veți scrie în comentarii dacă v-a plăcut sau nu. Dragii mei, acum nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare, sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas bun!